Ați fost aproape de o mare victorie. Da, este senzațional. Pentru noi este o victorie. Am luat un punct cu o echipă foarte bună și ne bucurăm, chiar ne bucurăm. E un punct important care poate să vă ajute în calificarea în play-off. Da, este foarte important. Sperăm ca pe viitor să facem meciuri la fel de bune și cu celelalte echipe tari. Suntem mândri de noi că am reușit să câștigăm punctul ăsta și să sperăm că o să fie la fel de bine și la următoarele meciuri. Ai jucat cu mare ambiție, veni de la Rapid în vară și ai vrut să demonstrezi că poate trebuia să rămâi? Da, nu știu ce să spun. Da, probabil a fost și chestia asta, să demonstrez. Dar, nu știu, eu mă bucur de joc. Mă bucur de echipa mea, sunt alături de echipa mea. Nimic mai mult. Cu drag. To Italian coach, a big match today. Yes, absolutely, yes. I was making a joke with Carlo because the last time that we met together it was in A1 in Italy and it was 2008 and we made a 3-2. So it's a kind of tradition. You win an important point for the playoff. Yes, absolutely, yes. We are very, very happy about that. Obviously, we have a little bit of recrimination. We can win with 3 points, but it's absolutely unfair to say that we lose. I think that in a little bit of possibilities and occasions, they won. So they showed us that they are a little better than us. Thank you very much. You win today, but big emotion on the final. And we spoke 3 days ago. Okay, I'm sorry, but at the moment the team play like this. We don't play with the mind open. We play with tension. And also when we won the first set, is nothing. Okay, it's the same if we lost the first set. At the moment we have to suffer. The other problem, we cannot work in the gym because we play Friday, Wednesday, Saturday. We have to fly. So we have to accept this situation. But today it was important to change something during the match because at the end, okay, the team suffer a lot, but they try to play. At the end, step by step. Okay. At the moment, congratulations to the player because for us it's a difficult moment, and if we win, we won this match is important. First of all, for us, for our mind, and then we will see. Ioana, ați câștigat 2 puncte sau ați pierdut unul? Mai degrabă am pierdut unul, din păcate. Am început bine meciul, am câștigat primul set, după care cred că ne-am relaxat puțin, cum s-a și văzut. Dar e victorie, ce să zic. Ne bucurăm pentru această victorie și sperăm să fie din ce în ce mai bine. E un moment greu pentru echipă. Parcă lipsește timing-ul, concentrarea în momentele decisive. Aveți foarte multe momente în care jucați bine, dar și multe momente în care nu vă regăsiți. Într-adevăr, din păcate, nu trecem prin cea mai bună perioadă, dar sunt optimistă și vreau să cred în echipa asta, adică na. E o victorie de moral și pentru returul din cupele europene, pentru că e important să vă calificați mai departe. Da, cu siguranță. Mergem acolo să câștigăm, vrem să ne calificăm în faza următoare și ne pregătim pentru meciul cu Volei Alba Blaj.